Мне кажется, его ничего не было. Как только вы с вашим папе села, куда на крысу принят. Идем к нему. În ordine motorină au luat o depuță de benzină. S-a rucat pe jarat fiera. Benzina a ușcat să prinde mărebi. Militatea voastră a fost pe mine, pe tot, mai pășire. Ești pe tot. Тут у вас документы, где ты нес? Ну, не сон документы. И за тот метарис, пустил он вот это. Ай, не ли. Сотрудник. Ферестр де пластика, сотрудник, то бух нет. Zinaida Sturza din satul Talmaza, Ștefan Vodă, povestește când ajunge Sfântul Andrei, fiică-sa, care era acasă cu doi minori, a vrut să dea focul în sobă pe noapte. A luat o substanță inflamabilă și a aprins-o, iar într-o fracțiune de secundă în sobă a explodat ceva. În câteva minute focul s-a extins în toată camera. Deschis plita și era duminicul făcut focul. Ca băcină a făcut focul ca algeniș. Din plită bucnit și dreptul jos era covorul. Sunt la covor, tot s-o. Eu ești afară, s-o spărietul, s-o dus și a luat copilul și... Eu cum e o răcânete, când am venit, dar mai ședam ardie. Pe spaimă, femeia și-a trezit copiii și au ieșit afară. Mama acesteia spune că fiica ei s-a ales și cu arsuri pe suprafața feței, iar până la venirea ambulanței și pompierilor, pălălaia a cuprins toată casa. S-a venit niște oameni și sărieți ne-au ajutat în la stânsă, că n-am putut strânge. S-a prins copilul, s-a tot mai tare și... Postelurile, tăi, hainele. La noi ești în mahală și ne sunt ei, numai femei și ne asuvări. Omul băiatul ăsta e la școală, lucru, mahaleanul, de noapte, noapte, zi. Timp de o jumătate de oră au ars o bună parte din bunuri, iar familia și minorii au rămas doar cu hainele pe ei. Am greu venit pojarnea, că au zis că au încă tot o ars o casă. Apelul la 112 a fost efectuat de către vecini, care spun că familia este una vulnerabilă și are nevoie de ajutor. Întâmplător mergem pe stradă când am văzut că din casă fum. Și o fugit repede afară stăpâna și fiica, că e n-are bărbat, dar a fi și bărbatul nu e acasă. Și iar la față era arsă. Și am înțeles că o dat focul și o buhnit para drept în fața ei. Și eu ești afară și acolo s-a oprins țol cu vor și mai aveau ei și de acolo s-a răspândit mai departe focul. Noi atunci am sunat repede la pompieri și au venit pompieri, dar deam o cameră, am înțeles că arde să deam. În cât timp au venit pompieri? Dar cum să vă spun, am sunat prima dată și nu m-au uitat la oră, la cât. În orice caz, nu s-au reținut mult, au venit. Și au venit și salvarea. Și au luat-o pe fiic, că pe fața avea, nu știu, și acolo, să ne arsături, când pară o pălit-o drept în față. Reprezentanții primăriei din satul Talmaza spun că familia nu a înaintat încă cerere pentru ajutor material. Aceștia urmează să verifice situația la fața locului, după care vor interveni cu ajutoare. Focul stângea și au vrut să-l aprindă. Acolo a rămas o dexit geratic și au vrut de afară să iei substanță de extract, cum spune, motorină, benzină, pentru să aprindă. De-am o sunat din Mahala, acolo sunat la 112, au venit salvarea, au venit pompierii, tătul stânsă acolo, nu, tăti chestiunea care s-a întâmplat și nu s-a întâmplat, în primul rând duci poliția la locul de față. Verifică, examinați tot asta, dăuza când vine, da, pe noi ne-au informat, dar detaliat, nu ne-au spus cum au fost circunstanțele astea așa. Potrivit pompierilor, cauza preliminară a incendiului ar fi nerespectarea regulilor antiincendiare la prinderea focului. Ei recomandă oamenilor să fie prudenți cu sobele și să nu folosească substanțe ușor inflamabile. Cei care vor să întindă o mână de ajutor pot contacta familia la numărul de telefon 060 48 35 44.
sau 061 08 69 92.